Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Hai să vedem mesaje, a venit și motanul, sperăm că stă și cu minte. Bun, a început citirea. La baza pachetului avem asul de monede, regele de bâte, frumos, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Se pare că ești într-o perioadă așa în care ești foarte entuziasmat. Văd aici o energie foarte puternică masculină care are un rol foarte important în viața ta în această perioadă. De asemenea, văd aici ca un nou început, nu știu, un nou proiect, o nouă relație, poate să fie vorba și despre un loc nou în care mergi sau o nouă persoană care intră în viața ta, dar aici nu mă refer neapărat la dragoste. Poate să fie un nou prieten, poate să fie o nouă persoană în familie. De asemenea, putem să discutăm și despre faptul că te afli într-o perioadă în care e ca și cum lucrurile practice au un rol foarte, foarte important. Da, foarte important. În plan personal avem 6 de bâte, o bucurie pentru tine în plan personal. Văd aici, uite, o perioadă în care, nu știu, fie petreci alături de familie, alături de oameni dragi ție. Unii dintre voi poate chiar sunteți într-o perioadă în care ați reușit să depășiți un anumit obstacol. De asemenea, tot 6 de bâte poate să reprezinte și o discuție importantă privind oficializarea unei relații, dar, bineînțeles, văd eu aici și o perioadă ușor mai agitată. Da, facem pace și revenim. Pentru unii, în schimb, văd eu o bucurie în legătură, repet, cu acest nou început. Hai să vedem în continuare, avem 8-ul de spade, da? Este ca o oarecare obsesie aici pe care o văd a cuiva. De asemenea, putem să discutăm și despre o perioadă în care lucrurile se arată diferit în viața ta. E ca și cum intri în contact cu o persoană care nu poate să iasă dintr-un impas, o persoană care vrea neapărat să se elibereze de o povară sau de ceva anume. Da? Pot fi și niște responsabilități, da? Care pur și simplu se adună așa în mintea voastră. Hai să vedem 6 de bâte ce spune. 6 de bâte. Uite, avem regele de bâte din nou. Da? Deci, din nou o legătură cu un bărbat. Uite, e un bărbat căruia îi place să-și trăiască viața, este un bărbat sigur pe el. Pentru unii poate e o perioadă în care pur și simplu deveniți ceva mai masculin în felul vostru de a vă manifesta. Și avem magicianul și marea preoteasă. Da? Deci poate să fie aici și o persoană care îți pregătește o surpriză din umbră. Mai vreau un mesaj cu 6 de bâte, vreau să vedem despre ce este vorba. Bun, și avem așa, pajul de monede. O legătură aici cu o persoană mai tânără, dar ce mai văd eu e faptul că apare clar această noutate în viața ta. Fie este vorba despre cineva care te studiază, cineva care îți analizează gesturile, cineva care îți urmărește poate chiar viața, dar în unele cazuri simt eu aici și o dorință foarte mare a voastră de a acționa cumva într-un mod nou. Uite, e ceva care va aduce foarte multă împlinire, foarte multă fericire. Hai să vedem 8-ul de spade, ce spune, ce mesaj are pentru tine. Avem regina de bâte, asul de cupe, frumos. Deci aici e clar că discutăm despre o energie de suflete perechi, da? Cu regele și regina de bâte. Mai văd aici și o veste bună pe care o poți primi de la o femeie foarte dragă sufletului tău. Este vorba despre o femeie foarte energică, glumeață, o femeie care nu are stare, este o femeie care îi bine dispune pe ceilalți, dar în unele cazuri aici poate să fie și ca o emoție, da? Pe care o simțiți. Hai să vedem în continuare. Avem 7 de bâte. Deci un moment aici în care ai foarte mult curaj să spui lucrurilor pe nume. 7 de bâte, uite, poate să reprezinte și o perioadă în care
ești foarte sigur pe tine, poate ai niște responsabilități, de asemenea văd aici că e ca și cum tu preiei conducerea unor activități, dar pentru alții dintre voi poate să reprezinte și o veste bună legată de sfera aceasta financiară. Asul de bâte, frumos, foarte multe bâte, deci e clar o perioadă foarte activă pentru tine din punct de vedere fizic, ai foarte multe lucruri de făcut și asul ăsta de bâte, bineînțeles că vine și cu o veste extraordinar de bună, fie legată de sfera aceasta a emoțiilor, fie e vorba de o veste bună legată de un nou mod de a acționa, poate este o veste bună legată de un proiect nou sau poate chiar o veste pozitivă legată de bani sau ceva legat de un cadou, poate. Hai să vedem 7 de bâte. 7 de bâte a venit cu 6 de bâte. Se pare că această victorie, această bucurie din plan personal îți dă foarte multă energie să lucrezi, să cumperi, să acționezi. Uite, avem și un cavaler de cupe, deci pentru unii și eu poate dragostea răsare prin zona profesională. Mai vreau un mesaj. Mai vreau un mesaj. Ce e cu acest 6 de bâte? Pentru că e clar aici o victorie care ție îți dă foarte mult curaj. Și avem regele de cupe, asul de spade și 2 de spade. Deci poate avea legătură, uite, și cu un nou început. Noi reguli care sunt în viața ta. Mai văd de asemenea și o veste care apare, nu e o veste extraordinar de mare, dar e o veste care vine de la un bărbat foarte blând, dulce, iubitor. E vorba de o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea, dar și o persoană pe care tu te poți baza. Da? În unele cazuri e ca și cum dobândiți aici o putere mult mai mare. Unii poate așteptați un răspuns pozitiv legat de zona medicală. Și avem așa 4 de cupe. Ceva care nu vă place și ceva care nu vă convine. Poate să fie și o veste bună care apare într-un moment în care vă simțiți obosiți, plictisiți, într-un moment stresant. Da? Pentru că, uite, văd aici foarte mult stres. E ca și cum te stresezi, că nu termini la timp ceva. Te stresezi că nu rezolvi ceva la timp. Și avem pajul de bâte și regina de monede. O conexiune cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Deci avem aici și o femeie care te-ar putea sfătui, care te-ar putea ajuta. Este o femeie grijulie, dar pentru unii simt eu aici că are legătură și cu o idee genială care vă poate veni, fie legată de un cadou, fie legată de partea practică a vieții, fie este o idee care vă vine chiar legată de partea asta de profesie. Dar e și cineva care simt eu că se mișcă foarte rapid. Avem turnul și steaua, deci e ca și cum ți se cere aici să dărâmi anumite granițe, e ca și cum ți se cere să-ți arăți curajul în fața cuiva. Surpriza, pajul de monede, 4 de spade. Pajul de monede a ieșit și în plan personal și aici mă ajută cu gândul că surpriza are legătură cu viața privată. Poate chiar surpriza are legătură cu o veste bună pe care o primiți. Fie legată de studii, fie este o veste bună legată de o persoană importantă, fie pentru unii este despre o veste bună pe care o primiți, legată fie de o persoană mai tânără, fie e ceva nou aici care apare la orizont. Mai vreau un mesaj. Au ieșit multe. Ce cu pajul ăsta de bâte? Ei, avem cavalerul de cupe. Cavalerul de cupe, 5 de bâte. Ei, dragilor, aici surpriza are legătură cu o persoană care dorește să se apropie de voi. Poate din punct de vedere emoțional, poate e o persoană care e puțin geloasă, care vrea să studieze puțin situația. E cineva care poate dă dovadă de, cum să zic eu, cineva care dă dovadă aici de seriozitate în felul său de a acționa. Dar uite, e și o persoană care se simte neîndreptățită în legătură cu un drum. Mai vreau un mesaj. Turnul, ok. Poate este și o veste surprinzătoare legată de sănătatea cuiva, dar pentru unii
pot ieși aici niște informații la suprafață. Uite, cineva care riscă foarte mult și cineva care se grăbește. Trei de spade. Ei, surpriza are legătură și cu o persoană care va exploda pur și simplu și își va spune nemulțumirile. Eu cred că are legătură cu viața privată. E cineva care, repet, te va surprinde. Și iar e și cavalerul ăsta de bâte. Deci aici e o persoană grăbită, entuziasmată. E un personaj căruia îi place foarte mult să-și trăiască viața, să trăiască momentul. Mai vreau un mesaj. Avem aici profesorul, da? Poate o persoană care, nu știu, care fie te consideră ca fiind un om care mereu îi predă lecții de viață, îi spune ce are de făcut, fie omul ăsta poate avea aici niște probleme cu o persoană pe care o respectă foarte mult. Deci, poate pentru unii, uite, surpriza poate avea legătură cu două persoane importante din viața voastră. Sau cu un cuplu important. Cineva care spune ce are pe suflet, cineva care judecă foarte mult. Hai să vedem ce spune acest tarot, acest oracol. Wow, zmeul, avem așa, vis, libertate, șansă. Da? Deci cineva care își dorește libertate. Și cineva care poate consideră că tu îl ții în loc sau o ții în loc. Mai vreau un mesaj. Avem clepsidra, amintiri, trecut, deci parcă e cineva care zice că nu mai are timp. Pentru cineva se scurge timpul. Pentru cineva e ca și cum a sosit momentul să-ți spună ce are pe suflet. Pentru cineva a sosit momentul să acționeze. Și avem un apus. Angajament, fericire, mulțumire. Deci poate e cineva, uite, care îți mulțumește și cineva care se pregătește să plece undeva, să abandoneze ceva anume. Și avem un meci, pasiune, competiție și mai avem aici un gol. Da? Deci cineva care simt eu că din punct de vedere al surprizei și cred eu că are legătură cu viața personală, e ca și cum cineva zice gata, am riscat, am făcut tot ce s-a putut, dar pentru alții poate să fie cineva care nu se lasă și care luptă, da? Care e perseverent aici, cineva care nu renunță. Hai să vedem ce zice acest tarot cu surpriza. Ei, avem un copil și onoruri mari, deci poate e cineva care îți spune niște vorbe sincere și mai avem aici un bărbat matur. Poate să fie și un bărbat mai copilăros din fire, dar în unele cazuri simt eu că poate toată povestea aceasta are o legătură cu o reacție foarte dură a acestei persoane. Poate pentru unii să discutăm despre faptul că cineva aici devine foarte sincer, dar în același timp și spune vorbe mai puțin plăcute. Te onorează, îți spune că ai anumite calități, dar în același timp și spune ce are pe suflet. Da? Uite, e un om care se gândește aici foarte intens, la un drum, la o schimbare și e clar vorba de un bărbat. Mai vreau un mesaj. Și avem mare noroc pentru tine. Deci e clar, ești cineva care riscă foarte mult, dar e în ultima etapă, e ca și cum e ultima supărare. Pentru că, uite, aici văd hoțul, persoana falsă, disperarea și casa. E un om disperat, care acționează așa într-un ultim moment. Și posibil să spună lucruri și plăcute și mai puțin plăcute, pentru că e ca și cum îți face compliment, îți spune că ești o persoană fantastică și după aia spune și niște vorbe dureroase. Mai vreau un mesaj. Și avem așa, chestiuni legale, căsătorie, divorț,
Cineva care judecă, da? Sau cineva care ia o decizie. Poate să fie și o hotărâre dreaptă. Dar toată situația aceasta se pare că duce la niște alegeri sănătoase, la o curățare. Deci toată situația aceasta cu siguranță oferă, uite, multă claritate. Cineva, nu știu, acceptă adevărul. Cineva acceptă adevărul. O să iau și niște mesaje din acest oracol. Opa, ok. Și avem un zid, cineva care este de neînțeles. Sau cineva care a fost înțeles greșit și acum încearcă să recupereze. Iar apoi avem gongul, un eveniment important. Posibil aici să auzi despre o veste foarte importantă, o petrecere, o întâlnire mare, o zi de naștere. E ceva care, bineînțeles, schimbă lucrurile. Și avem caleașca, o călătorie fizică sau mentală. Și avem multă fericire. Da, deci e clar aici cineva care nu mai suportă și atunci vrea să elimine tot ce nu e bun din viața sa. Să vedem și niște mesaje bonus din acest oracol. Și avem așa, luna decembrie, numărul 12, zodia Săgetător, zodia Capricorn, bani mulți. Avem speranță, răsărit, deci e ca și cum ți se deschide o oportunitate. Zodia Gemeni, comunicare, dualitate. Avem mâine, armonie, deci e ceva ce se petrece foarte rapid. Iar apoi avem zodia Berbec, idee nouă, inițiativă nouă. Da. Deci eu cred aici că e cineva care pur și simplu schimbă lucrurile destul de puternic și poate, știu eu, trebuie să fii și deschis sau deschisă în fața acestor lucruri. Poate e cineva care sparge un zid al tristeții prin această propunere. Avem așa, anotimpul de vară cu mesajul vacanță, relaxare, scrisoare, mesaj, culoarea roz, iar apoi avem proces și judecată, zodia balanță. Deci cineva care ia o hotărâre, fie legată de o vacanță, fie legată de un moment de relaxare, un moment important, un concediu, știu eu. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.